Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Săptămâna de Fotbal. Astăzi discutăm despre cea mai importantă competiție intercluburi europeană. E vorba de UEFA Champions League, în a doua ediție dedicată acestei emisiuni, alături de analistul nostru pe probleme tehnico-tactice, Mihai Dolinski, și de colaboratorul nostru, Cristi Rizea. Vă salut, domnilor! Salut, Andrei! Salut! După prima etapă din această competiție, putem spune că lucrurile deja s-au încins. Am avut niște rezultate surprinzătoare și aș începe cu grupa A, unde Olympiacos a reușit să o învingă pe teren propriu pe Atletico Madrid, continuând forma bună din sezonul precedent, care iată că a avut continuitate printr-un rezultat de 3-2 în fața finalistei din sezonul precedent. În aceeași grupă, Juventus învingând destul de greu pe suedezii de la Malmo, o echipă care a rezistat suficient pentru o primă prezență, dacă nu mă înșel, în grupele UEFA Champions League în nou format. Mihai, cum ți se pare această grupă și cine crezi că va ieși câștigătoare din derbiul Atletico-Juventus, care se va disputa în această săptămână? Andrei, cine a ascultat prima emisiune știe că eu am mers pe victoria lui Olympiacos. Spuneam atunci că Atletico o să fie obosită pentru că vine la două zile după derbiul cu Real și era normal, a fost multă încărcătură fizică, așa cum Atletico pune în fiecare meci. Iar publicul, spuneam atunci, o să ajute pe Olympiacos, o să împingă de la spate și asta a făcut în special în startul meciului acea diferență de două goluri, unde la primul gol noul portar al lui Atletico adus de la Benfica, Oblak, a greșit ca poziționare. Acum grupa s-a complicat, în special aș zice pentru Atletico, pentru că e obligată să câștige, aș zice, în fața lui Juventus. Malmo s-a prezentat destul de bine, cum spuneai și tu, dar diferența de valoare a făcut-o Tevez. Grupa se complică. Acum Olympiacos normal ar trebui să aibă încă 6 puncte asigurate din dubla cu Malmo, iar dacă ea reușește să câștige meciul ăsta și Atletico să nu o bată pe Juventus, se complică foarte mult situația pentru Atletico. Din meciul ăsta e greu de spus. În weekend amândouă aș zice că au avut meciuri destul de ușoare, deși pentru Atletico ar fi trebuit să fie un meci mai complicat, pentru că jucau cu unul din liderii campionatului, cu Sevilla. Meciul n-a fost deloc complicat, Sevilla n-a pus niciun moment probleme lui Atletico și mă aștept ca ambele echipe să stea destul de bine fizic. E interesant că probabil vor gândi doar, să zic, prezentul, nu vor îndrăzni să se gândească și la derbiurile pe care le au în weekend. Cele două au două meciuri foarte grele. Sâmbătă Valencia, sau nu, Juventus are duminică contra Romei, Atletico are contra Valencia sâmbătă. Dar cred eu că Allegri, sau să vedem dacă poate să tactica asta și ce tactică va alege de fapt, dacă va merge din nou pe trei apărători, să reușească măcar un punct pe Vicente Calderon, un punct care ar conta foarte mult în ecuația calificării pe mai departe. Mergând mai departe cu grupa B, Mihai, te-aș întreba dacă crezi că Liverpool, după ce a obținut o victorie care cu siguranță n-a fost recomandată suporterilor cardiace ai echipei cormorane, va reuși să vină la Basel și să câștige în condițiile în care echipa n-a mers suficient de bine, cel puțin după părerea mea, și cred că nici fanii acestora nu sunt foarte mulțumiți cu parcursul actual al echipei din Premier League, după ce Basel n-a obținut un rezultat foarte bun în prima etapă, pierzând 5-1 cu Real Madrid. Basel, o echipă care a început să aibă continuitate în Champions League și chiar sezonul trecut a obținut niște rezultate foarte, foarte interesante. Mihai, vor reuși cei de la Liverpool să se impună și crezi că vor avea vreo problemă cei de la Madrid în meciul din Bulgaria cu Ludogoreț? De Liverpool am spus că poate să piardă
și cu Basel, la Basel acasă, dar poate să câștige acasă cu Real. E o echipă imprevizibilă. Acum va depinde și ceea ce își va propune Basel să joace, pentru că am văzut-o pe Liverpool având probleme când întâlnește echipe care se închid, care se apără cu măcar 9 oameni în fața mingii, în propriul teren. Deci atunci Liverpool pe atacuri poziționale întâmpină probleme. Dacă Basel își va propune să iasă la joc, să se ia, cum se spune, parte în parte cu Liverpool, s-ar putea ca jucătorii de spație ai lui Liverpool, cum sunt Sterling, Lallana, chiar și Balotelli, să poată să facă diferența pentru Liverpool. Iar referitor la Ludogorets, Real Madrid, normal, meciul ăsta, aș zice eu, e pentru Cristiano Ronaldo, pentru a se apropia de recordul lui Raul. Știm că e la doar 3 goluri diferență, deci probabil va fi supramotivat să reușească din această etapă a UEFA Champions League să egaleze pe golgheterul all-time al competiției. Cristi, în grupa C am avut un rezultat care cel puțin pentru mine a fost surprinzător, victoria lui Monaco de pe teren propriu împotriva lui Leverkusen, o echipă cu un lot foarte valoros, după părerea mea, cu un antrenor care promite în această lume. Cum ți se pare înfrângerea lor și dacă crezi că vor reuși să revină împotriva Benficăi, care a pierdut în vară foarte, foarte mulți jucători și a pierdut și în prima etapă din faza grupelor împotriva lui Zenit, chiar pe teren propriu cu 0-2. Cred că Leverkusen nu-și va reveni în acest meci, deși am unele dubii. Leverkusen, în momentul de față, în Bundesliga, este pe locul 3, dar în ultimele 3 meciuri au decât o victorie, și aceea la Augsburg. Au pierdut 4-1 cu Wolfsburg, etapa asta au făcut doar în egal. Nu știu, sincer, ce se întâmplă la Leverkusen, dar și în sezonul trecut ei au fost foarte, foarte inconstanți. De-a lungul Bundesligii, în Champions League nu prea au făcut mare lucru și, sincer, chiar nu știu ce să cred la meciul ăsta. Aș vedea un 1-1, 2-2. Cred că, nu știu, probabil va fi un rezultat de egalitate. Pe cine aș urmări eu foarte mult în meciul ăsta este Hakan Çalhanoğlu de la Leverkusen, pentru că el a fost omul care pur și simplu le-a făcut absolut toate fazele sezonul ăsta. A fost omul de legătură pentru toate mingile și a fost un transfer foarte reușit. Chiar dacă va fi cineva care va decide meciul ăsta contra Benficăi, o Benfică, cum ai spus și tu, care nu se prezintă foarte bine în momentul de față, omul care va decide acest meci cu siguranță va fi Hakan Çalhanoğlu. Vor profita cei de la Leverkusen de avantajul terenului propriu? Cu siguranță, pentru că este foarte greu să joci în Germania, aici referindu-mă la Benfica. Leverkusen are un suport extraordinar, stadionul lor este plin meci de meci și cred că ăsta va fi iarăși un avantaj foarte mare. Care crezi că va fi deznodământul în celălalt meci al grupei, unde Zenit are șansa să se distanțeze acolo în frunte, dacă o va învinge pe Monaco pe teren propriu în frigul din Rusia? Aici, cu siguranță, Zenit pleacă cu prima șansă. Monaco, sincer, nu văd să miște în fața Zenitului. Zenit este favorită clară a grupei. Nu cred că există vreun fel de dubiu. La final, o văd totuși, în ciuda pasei, să zic, mai proaste, o văd pe Leverkusen pe locul 2. Monaco o văd pe un loc de Europa League și Benfica nu văd să aibă resursele. În Rusia este foarte greu, mai ales în perioada aceasta. Și personal cred că Zenitul are victoria asigurată. Mergem mai departe cu grupa D, unde în prima etapă Dortmund a învins-o pe Arsenal pe teren propriu cu 2-0 și Galatasaray a remizat în Turcia cu Anderlecht 1-1. Pentru Anderlecht a fost un punct foarte important obținut într-o grupă dificilă, ținând cont că echipa belgiană nu a avut rezultate excepționale la participările anterioare în această fază a competiției. Iată că totuși
Belgienii se află într-un proces de schimbare care a presupus transferul mai multor jucători, inclusiv al lui Steven Defour, venit pe 6 milioane de euro la echipa din capitala Belgiei. Crezi că vor reuși să pună probleme în această etapă a doua a fazei grupelor din Champions League acasă, împotriva celor de la Dortmund? Sincer, nu cred. Dortmund, într-adevăr, trece printr-o perioadă foarte proastă. Sunt cu moralul la pământ după înfrângerea din derbiul Germaniei contra lui Schalke. Dar Dortmund are avantajul terenului propriu și pleacă cu Nu, șase. hai să vă întrerup puțin, scuze, Cristi. Meciul se joacă în Belgia, nu în Germania. Ah. Da, am zis acasă, la acasă cu Dortmund. Îmi pare rău. Bun, revenim. Anderlecht pleacă ca a doua favorită. Dortmund, în ciuda faptului că vine după înfrângerea din meciul cu Schalke, derbiul Germaniei, Dortmund are posibilitatea să distanțeze în fruntea grupei, mai ales că celălalt meci este un, pot să zic că oarecum un alt derby al grupei, Galatasaray vs Arsenal. Deci Dortmund are șanse foarte lejer să se distanțeze și să facă 6 puncte. Nu știu dacă Mkhitaryan va fi apt pentru acest meci, nu știu dacă Royce va fi apt pentru acest meci, dar au resurse, pentru că și în meciul cu Schalke, cel puțin în a doua repriză, i-au jucat foarte bine, au reușit să facă niște faze foarte interesante, dar cred că cel mai important factor al acestui meci va fi și Jigagawa, pentru că s-a văzut în prima repriză de la meciul cu Schalke. Nu a avut cine să lege acele mingi. Odată ce a intrat Kagawa, parcă altfel s-a legat construcția. De urmărit la Anderlecht ar fi și antrenorul acestei echipe, e vorba de belgianul cu origini albaneze, Besnik Haji, care în momentul de față a fost instalat la Lemov după ce a stat 6 ani pe banca echipei ca secund. El a antrenat și Naționala Albaniei în trecut, jucând, desigur, pentru Anderlecht și e un antrenor care, de asemenea, promite mult. În celălalt meci al grupei, Arsenal o găzduiește pe Galatasaray, pe Emirates Stadium. Cristi, va fi un meci în care Arsenal, zic eu, are nevoie de victorie dacă vrea să nu aibă probleme în calificare. Ești de acord cu mine? Sunt de acord, pentru că dacă stăm să ne gândim un Dortmund cu 6 puncte și un Galatasaray cu 4 puncte la finalul primei etape și un Arsenal cu 0 puncte, deja cam complică foarte mult situația londonezilor. Este un meci foarte greu și, sincer, chiar nu pot să prezic un deznodământ, pentru că turcii întotdeauna au făcut meciuri foarte bune contra unor echipe mult, mult mai importante din Europa. Sincer, cred că aș miza pe un X la această partidă. În grupa E, Bayern München a câștigat cu Manchester City cu 1-0, în timp ce Roma s-a impus cu 5-1 în fața celor de la CSKA Moscova. Mihai, vreau să te întreb, care crezi că va fi deznodământul în partida Manchester City-AS Roma, un meci foarte, foarte interesant în care echipa care în momentul de față merge fără greșeală în campionatul Italiei va întâlni pe City, care caută cu disperare accederea în fazele finale ale competiției, ale UEFA Champions League, după eșecurile din sezoanele precedente. E un meci interesant. Aș zice că e meciul dintre grupul de vedete și meciul dintre vedete versus un tactician foarte bun. Pentru că dacă mă întrebi pe cine aleg ca și antrenor din duelul ăsta, e clar că Rudi Garcia e un tactician peste Pellegrini, dar valoarea jucătorilor lui Manchester City ar putea face diferența. Sunt curios să vedem ce formulă
defensivă va alege Rudy Garcia să înfrunte jucătorii ofensivi a lui City, care dacă ar fi luat un punct, dacă n-ar fi venit acel gol al lui Boateng în minutul 90 în prima etapă, cu un punct nu era obligată la victorie, însă așa trebuie să joace pentru cele 3 puncte. Și jucătorii de viteză ai Romei pe contraatac pot pune mari probleme, păi știm, Gervinho, Florenzi, Pliaiș, de ce nu, am văzut o super execuție a lui Destro. Roma e în formă, cum spuneai și tu, City pare că e într-o revenire, în special repriza a doua cu Chelsea, o știm, a făcut un meci bun contra lui Hull City, weekendul ăsta, sunt și ei într-o formă bună, dar cred că meciurile mari, de fapt, știi părerea mea, o decid marii antrenori. Iar poate a venit timpul ca Rudy Garcia să arate că e un super tactician și să câștige și meciuri mari. Cristi, CSKA Moscova, Bayern München va fi jucat de asemenea în Rusia, în condiții dificile pentru echipa lui Pep Guardiola cu siguranță. Interesant aici e că Zagoev și Wernbloom nu vor fi disponibili pentru această partidă. Cei de la CSKA având și alți jucători cu în semnul cărora regăsim un semn de întrebare în privința prezenței lor în această săptămână. Care crezi că va fi învingătoarea din Rusia? Bayern München, fără niciun fel de dubiu. De ce? Pentru că, sincer, dacă acest meci era un teren, era meci pe teren propriu pentru Bayern, cred că își puteau menaja absolut toți jucătorii. Dar fiind în Rusia, este o mică necunoscută. Bayern vine după niște meciuri foarte bune în campionat. CSKA Moscova vine cu moralul la pământ, în primul rând, după acel rezultat foarte, foarte surprinzător din prima etapă contra Romei. Pentru că sincer, nimeni nu se aștepta să fie acel scor. Cred că va fi un meci în care va fi un meci în care pur și simplu singurul factor care îi poate ajuta pe ruși va fi frigul. Dar în rest n-am niciun fel de dubiu, Bayern vine cu absolut toți titularii, nu este niciun fel de accidentare în tabăra lor. Nu văd altă învingătoare decât Bayern, care poate să pună încă 3 puncte și se poate distanța în fruntea grupei. Mihai, în grupa F vom avea derbiul grupei, manșator să zicem, Paris Saint-Germain-Barcelona. Se va juca pe Parc des Princes în Paris. Partida va fi cu siguranță o provocare pentru antrenorul Barcelonei, Luis Enrique, lăudat de Laurent Blanc în ceea ce privește concepțiile sale tactice. Crezi că cei de la PSG vor reuși să se impună în pofida faptului că în campionat nu au un parcurs tocmai reușit, însă cunoaștem lucrul ăsta, PSG începe sezoane mai greu, însă undeva la jumătate se distanțează de contracandidatele sale pentru a avea acea liniște înainte de fazele finale ale UEFA Champions League, unde am regăsit-o iată în sezonul precedent. Cine crezi că va ieși învingător din acest duel? Uite, eu spuneam că PSG până să înceapă UEFA Champions League o să aibă ceva probleme prin campionat, pentru că nu au o competiție unde să fie motivați, dar în prima etapă au făcut doar 1-1 contra lui Ajax, deci e clar că au probleme. Preferitor, nu știu dacă Blanc e în postura în care să laude un alt antrenor, adică acum nu știu de la ce nivel vorbea Laurent Blanc despre Luis Enrique. E adevărat, Laurent Blanc a câștigat nu, două, am uitat de cel din sezonul trecut, a câștigat două titluri în Franța, nu cred că e mult deasupra lui Luis Enrique, chiar eu aș zice că nu e nicio diferență deocamdată între cei doi, dar ok, și Blanc preferă jocul ăsta în posesie, în principiu cam același sistem de joc 4-3-3. Depinde de context și de profilul jucătorilor. În funcție de cum se schimbă sistemul, vezi,
Messi deveni mai mult un playmaker și extremele intrând mai mult ca atacanți, cred că asta e o problemă în special pentru Pedro. Din cauza asta nu reușește să se adapteze încă noului sistem, iar Neymar joacă mai bine decât în sezonul trecut, pentru că sistemul nu mai e, să zicem, un 4-3-3, un 4-3-2-1, e un 4-3-1-2 acum, cu Messi venind și mai mult între linii, iar extremele devenind practic două vârfuri. Probabil sistemul e creat și pentru Suarez, pentru a avea Neymar Suarez în față, iar atunci vor fi mari probleme pentru fundași, având doi jucători cu asemenea calitate. PSG nu poate să aibă la dispoziție pe Thiago Silva, pe Lavezzi și pe Ibrahimovic. Va juca cu siguranță Edinson Cavani, poziția care îi place, și cred că e un context bun pentru el. Va juca vârf împins, poziția care îi place, și spuneam eu că îi convin meciurile mai mult când echipa sa trebuie să facă tranziție pozitivă, când trebuie să joace contraatac. Îi convin mai mult spațiile lui Cavani, și de asta ziceam eu că nu prea s-a adaptat la PSG jucând în campionat și în meciurile contra echipelor ceva mai mici cu multă posesie. E un meci în care trebuie să-și arate valoarea Cavani, de ce nu Lucas Moura, care probabil va fi titular, chiar și Marquinhos. Aștept ca PSG-ul să se ridice cu adevărat la banii care s-au investit acolo. Barcelona probabil va începe cu formula obișnuită, pentru că nu are ce să pună altceva acolo, adică de la mijloc în sus cu Rakitic, Busquets, Iniesta, Messi, Pedro, Neymar, sau cine știe, poate ne face lui Enrique o surpriză și îl titularizează pe tânăra speranță Munir El Haddadi. Va reuși Ajax să câștige puncte după remiza de pe teren propriu 1-1 cu PSG din prima etapă? Estul, ciprioții sunt ca și grecii. Nu sunt o spaimă în afara, în Europa, deci sunt spaimă decât acasă. Suporteri care pun mult suflet, sunt pătimași. Aia care joacă fotbal nu se închide. Se poate întâmpla orice, dar aș merge aici pe un egal, pentru că cel puțin după plecările, ultimul, să zicem așa, din apărarea lui Alderweireld la anul trecut, nu mi se pare că au mari fundași, adică în special ei n-au avut super fundași, aș zice eu. De la Jaap Stam nu cred că îi putem trece aici pe Vertonghen, Vermaelen, pentru că eu am o problemă cu fotbalul pe care îl joacă cei doi. Sunt mai buni deși sunt fundați, sunt mai buni pe faza ofensivă, pe construcție. Deja apoi el poate să-i pună pericol, poate să pună probleme lui Ajax. Poate și să câștige, de ce nu, dar mai degrabă aș merge pe un egal cu multe goluri, un 2-2. Cristi în grupa G, în prima etapă am avut două remize 1-1. O surpriză putem spune că a fost egalul lui Schalke cu Chelsea din deplasarea de pe Stamford Bridge, însă știm cum judecă Mourinho aceste partide din faza grupelor din Champions League, nu mai e o surpriză așa de mare. În timp ce Sporting Lisabona n-a reușit să învingă o echipă care se află la prima prezență în faza grupelor din Champions League, e vorba de Maribor, care are toate șansele să facă o figură frumoasă și în Germania, spun eu, împotriva lui Schalke. Care crezi că vor fi rezultatele din cele două meciuri? Eu le văd în momentul de față câștigătoare pe Chelsea și pe Schalke în cele două meciuri. Marea întrebare la Chelsea probabil va fi cine va fi atacant în meciul contra lui Sporting. Pentru că am văzut în prima etapă Mourinho l-a băgat pe Eto'o ca titular. Drogba, Drogba, Drogba. Drogba, pe Drogba ca titular. Și în campionat îl mizează foarte mult pe Diego Costa. Probabil acum, fiind un meci pe care cred eu că Chelsea nu va avea foarte mari probleme,
va începe tot cu Drogba ca atacant și este un meci pe care nu văd ca Chelsea să aibă probleme. Cât despre Schalke, Schalke vine cu un moral foarte, foarte puternic după un început de sezon în care n-au mișcat nici în Germania, mai puțin egalul contra lui Chelsea și egalul contra lui Bayern. Au avut un start de sezon dezastros. Schalke vine după o săptămână perfectă și o săptămână în care ei sunt destul de odihniți, pentru că primul meci l-au avut la Bremen și al doilea l-au avut acasă la Gelsenkirchen, contra lui Dortmund. Meciul acesta este tot la Gelsenkirchen, nu este efortul unei deplasări, oamenii sunt odihniți. Acum singura întrebare este dacă va începe cu Hovedes ca fundaș central, pentru că el, din câte știu, și-a terminat tratamentul de la München, a avut o problemă cu piciorul drept și probabil va fi primul meci în care va intra ca titular după ce s-a accidentat în a treia etapă. Acum va reveni și Draxler după cele două meciuri de suspendare pe care le-a avut în campionat. Neuchâtel probabil, în cazul de față, Neuchâtel probabil va trece în locul lui Höger și vom vedea oarecum aceeași formulă care am văzut-o și la Dortmund, un 4-2-3-1 și Boateng având foarte, foarte multe urcări în atac din postura de mijlocaș defensiv. Pentru că acest 4-2-3-1 se transformă la atacul în 4-1-4-1, Boateng fiind alături de Max Meyer la construcție. Un alt nume pe care vreau să-l subliniez aici este Eric Maxim Choupo-Moting, care în urma campaniei de achiziție a lui Schalke, Sidney Sam era considerat cel mai mare nume transferat. Ei bine, Choupo-Moting a avut de la început un sezon, a avut foarte bune prestații în meciuri. Într-adevăr, a arătat unele ocazii foarte mari la început, dar la construcție el este foarte bun și am văzut că a legat niște relații foarte frumoase cu Max Meyer și cu Julian Draxler și cu Boateng. Mingile sunt, nu știu, sunt foarte custive pe banda aceea stângă. Deci, luând toate acestea în discuție, Maribor duce lipsă de experiență. Nu știu, cred că nu va fi vreo problemă pentru Schalke. Ultima grupă rămasă spre analize, grupa H, unde Shakhtar va primi vizita celor de la FC Porto, o echipă care în prima etapă a defilat pur și simplu, o victorie cu 6-0 pe teren propriu împotriva lui Bate Borisov. Brahimi a făcut o partidă extraordinară reușind un hat-trick. De asemenea, în aceeași grupă, Athletic se va deplasa în Belarus pentru partida cu Bate. Mai important e meciul dintre Shakhtar și Porto, despre care te-aș întreba, Mihai, crezi că va căuta Mircea Lucescu victoria după egalul din prima etapă de la Bilbao sau se va mulțumi și cu un punct? Cred că va juca la victorie. Trebuie să o facă și sistemul de joc al lui Lopetegui îți permite lucrul ăsta. Am văzut la Porto două absențe. Mi se pare în primul rând Porto a făcut o campanie incredibilă de transferuri, aș zice, a plecat 12 jucători, au adus 11, deci aproape jumătate din lot schimbat, au deplasat doar un lot de 19 jucători la Donetsk cu două absențe importante, aș zice eu. Quaresma nu e în lot, deși e fit, e 100%. Nu a fost luat pentru această deplasare, iar Casemiro, jucătorul împrumutat de Real Madrid, s-a accidentat și nu poate juca. L-am văzut pe Casemiro reprezentând punctul din fața apărării a lui Porto, cu puțină sau multă experiență, depinde cum vrei să iei, pentru minutele care le-a jucat la Madrid în sezonul trecut. Era un om foarte important în fața apărării pentru Porto, dar noile achiziții, cum ai spus și tu, în primul rând Brahimi și chiar și Oliver Torres și Jackson Martinez pot să facă diferența pentru Porto. Mie îmi place mai mult Porto, îmi place stilul pe care l-a impus Lopetegui aici și aș merge pe o victorie
portughezilor. În celălalt meci bate Borisov, are o șansă la victorie. Bilbao pare exact, să zic, chiar că probabil suporterii lui Bilbao și suporterii lui Sociedad, să zic așa, m-ar bate dacă ar auzi asta, dar exact ca și sora ei, ca vecina din sezonul trecut, Sociedad jucând în UEFA Champions League, neacumulând parcă decât un punct. Acum Athletic s-ar putea să ocupe mai multe, să facă ceva mai multe puncte, dar venind această competiție în campionat și Bilbao se prezintă, îmi permit să zic, execrabil și Bate Borisov are o mare șansă să câștige meciul fiind pe teren propriu. Forma asta lui Bilbao dezamăgitoare. Deci mă aștept la o surpriză, dacă se poate vorbi de o surpriză în cazul în care Bate Borisov ar câștiga. Domnilor, vă mulțumesc pentru prezența voastră astăzi în emisiune alături de mine. Încheiem mulțumindu-le tuturor celor care ne-au ascultat și invitându-i pe cei care nu au făcut-o deja să ne dea like la pagina de Facebook și de asemenea să ne fie alături la discuțiile de pe grupul săptămâna de fotbal. Până la ediția viitoare, vă spunem la revedere!